Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vorbim despre repicarea răsadurilor și vom afla când se efectuează repicarea răsadurilor, ce presupune această procedură, cum se pregătește un substrat corect pentru răsadurile noastre și multe alte detalii legate de acest subiect. Așadar, rămâneți cu mine în următoarele minute ca să aflați toate aceste informații. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, ce înseamnă repicarea răsadurilor? Repicarea răsadurilor înseamnă scoaterea răsadurilor din răsadnițe comune, indiferent care sunt acestea, că avem o caserolă în care am semănat aceste culturi, că avem, de exemplu, pastile cu turbă în care avem câte 2, 3, 4 sau mai multe plante, indiferent sub ce formă se prezintă această răsadniță comună, atunci când scoatem răsadurile noastre din această răsadniță și le transplantăm în vase individuale, atunci această procedură se numește repicare. Atunci când avem răsadurile noastre semănate de la bun început în vase individuale, indiferent de tipul acestor vase, că sunt pastile cu turbă, pahare, alveole sau ghivece, atunci când pur și simplu mutăm răsadurile noastre dintr-un vas mai mic într-un vas mai mare, atunci nu mai este repicare, este transplantarea răsadurilor într-un vas mai mare. Dar ca și rezultat, ambele proceduri presupun același lucru. Răsadurile noastre vor fi transplantate în vase mai mari, adică în acele vase care vor permite răsadurilor noastre să se dezvolte în continuare și ca rădăcinile lor să aibă spațiu unde să se dezvolte cât mai bine până în momentul transplantării lor în grădină. Unele plante suportă repicare, de exemplu roșiile. Roșiile suportă foarte bine repicarea și chiar dacă ele sunt semănate în răsadnițe comune, apoi le putem repica, le plantăm în vase individuale și ele își vor reveni destul de repede și vor continua să crească. Dar atunci când vorbim de ardei, vinete, castraveți, dovlecei sau alte culturi, acestea nu suportă repicarea pentru că le trebuie 10-14 zile ca să-și revină, să se vindece după repicare. De aceea, aceste culturi se recomandă a fi semănate direct în vase individuale. De exemplu, iată am aici ardei și vinete. Răsadurile au fost semănate direct în pastile cu turbă, câte o sămânță și ca rezultat câte un răsad per pastilă. Așadar, acum când voi planta aceste pastile în pahare sau ghivece sau în alte vase individuale mai mari, rădăcinile lor nu vor suferi deloc, pentru că ele vor continua să crească. Când trebuie să repicăm sau să transplantăm răsadurile noastre dintr-un vas mai mic într-un vas mai mare? Atunci când răsadurile noastre au câte 2 frunze adevărate și când, dacă vorbim de pastile cu turbă, rădăcinile lor ies afară din pastilă, atunci este momentul să le transplantăm în vase mai mari. Dacă aveți răsadurile dumneavoastră semănate în răsadnițe comune, de exemplu cum am eu aici roșiile mele, atunci când roșiile vor avea câte 2 frunze adevărate, atunci le voi transplanta, atunci le voi repica și le voi transplanta în vase individuale. Deocamdată este prea devreme. Răsadurile au rădăcini slăbuțe, chiar dacă ele au ieșit puțin afară din pastilă cu turbă, dar ele încă sunt slăbuțe, așa că eu voi mai aștepta cam o săptămână, poate 5 zile, am să le urmăresc și atunci când răsadurile de roșii vor avea câte 2 frunzulițe adevărate, le voi repica. Dacă aveți răsadurile dumneavoastră semănate în alveole și alveolele sunt mici, cum ne dăm seama că a venit momentul să le
scoateți de acolo și să le replantați, să le plantați în vase mai mari. Atunci când ele au câte 2 frunze adevărate și atunci când întoarceți, de exemplu aici avem o tăviță alveolară, da? Și aici sunt răsadurile noastre. Întoarcem tăvița încet și verificăm aici unde avem găurile noastre de drenaj, dacă rădăcinile deja încep să iasă pe afară. Atunci este momentul să le plantăm în vase mai mari. Cum alegem vase potrivite pentru răsadurile noastre atunci când le repicăm sau atunci când le transplantăm? De exemplu, dacă aveți răsadurile dumneavoastră în pastile cu turbă și dimensiunea pastilelor este 0,33, 0,41, 0,44, iată de exemplu pastilele mele au 0,41. Eu am să le transplantez acum în pahare de 250 de mililitri. După ce rădăcinile răsadurilor vor umple spațiul din aceste pahare, am să le transplantez în pahare de 500 de mililitri. Iată așa voi proceda eu. Am mai explicat de mai multe ori de ce nu trebuie să plantăm răsadurile noastre mici direct în vase mari, mai ales dacă vorbim de ardei și de vinete. Pentru că rădăcinile ardeilor și rădăcinile vinetelor cresc mai greu decât rădăcinile roșiilor și atunci o perioadă lungă de timp, până când rădăcinile vor ajunge de aici până jos, acest substrat va fi gol, care se va afla sub plantă. Și noi în tot acest timp ne vom uda plantele noastre, ne vom uda răsadurile noastre și cu timpul acest substrat, nefiind ocupat de rădăcini, el va fi gol, el se va tot tăsa. Și atunci, tăsându-se, el nu va mai fi bun pentru rădăcinile plantelor. Încă o întrebare pe care o primesc foarte des, dacă este voie să plantăm răsadurile noastre în pahare transparente. Nu este nicio problemă să plantăm răsadurile noastre în pahare transparente, pentru că apoi aceste pahare, de exemplu, eu le țin în lăzi de plastic. Eu pun aceste pahare aici în ladă, da? Practic, toate aceste pahare transparente sunt protejate de ladă aici. De jur împrejur avem ladă și mai ales acele pahare care se află în interior nu sunt expuse la razele solare. 1. 2. Paharele mele cu răsaduri, care se vor afla în lăzi, apoi vor fi puse aici, pe jos. Soarele bate de sus. Soarele nu va bate de aici de jos, în așa fel încât să bată direct pe rădăcini. Și de aceea rădăcinile nu vor fi afectate de soare de niciun fel. Cum se pregătește substratul pentru răsaduri? Substratul îl putem pregăti noi sau îl cumpărăm gata pregătit. De obicei eu cumpăr substrat special pentru răsaduri, la care adaug perlit sau vermiculit și vermicompost. Anul acesta n-am mai cumpărat acel substrat pe care îl cumpăr de obicei. Acela era de obicei pe bază de turbă. Anul acesta l-am trimis pe soțul meu și mi-a cumpărat altceva. Substratul nu este rău, dar a trebuit să îl îmbunătățesc. Cum l-am făcut eu? La 60 de litri de substrat am adăugat 6 litri de perlit și 3 litri de nisip, ca să îl fac mai ușor, mai afânat și mai permeabil, pentru că aici vorbim de răsaduri. Acesta este foarte bun, culoarea este neagră, doar că mi-era frică ca acesta să nu fie prea greu pentru răsaduri. De aceea a trebuit să adaug toate aceste ingrediente pentru a-l face mai afânat și mai permeabil. Și pe urmă am mai adăugat o cutie de tricoderma și am amestecat foarte, foarte bine toate aceste ingrediente. Și acum substratul nostru este gata pregătit, este bun, este permeabil, este foarte afânat și acum îl pot folosi pentru răsaduri. Dacă și dumneavoastră folosiți, de exemplu, compost propriu sau amestecați compost cu pământ de grădină, nu uitați să adăugați nisip, perlit, vermiculit, pentru că dacă folosiți doar pământ de grădină,
atunci acesta va fi prea greu pentru răsadurile dumneavoastră și el se va tăsa foarte, foarte repede, îl veți uda și la un moment dat rădăcinile plantelor dumneavoastră, răsadurilor dumneavoastră, pur și simplu se vor sufoca în acel pământ. De aceea nu se recomandă să folosim doar pământ din grădină. Dacă folosiți pământul dumneavoastră din grădină, atunci folosiți așa, o parte pământ, o parte compost, le amestecați foarte bine, adăugați jumătate sau o treime în funcție de consistența substratului pe care îl obțineți, adăugați nisip, vermiculit, ce aveți dumneavoastră ca să faceți acel substrat mai afânat. Pentru ce am adăugat tricoderma? Am adăugat tricoderma pentru că aceasta o să-mi protejeze plântuțele de diferite boli, de exemplu, de căderea plântuțelor, de putregaiul rădăcinilor. Acestea sunt două boli care se întâlnesc în mod frecvent la răsaduri. Iată, de aceea am adăugat tricodermă. Și de asemenea, tricoderma va ajuta răsadurile să își dezvolte rădăcini cât mai puternice. Acest lucru este extrem de important. Acest lucru este ușor de obținut dacă folosim tricoderma din acest stadiu, adică atunci când pregătim substratul nostru pentru răsaduri. Dar cum procedăm? Această vânătă este alungită. Vedeți și dumneavoastră, am avut câteva zile când afară a plouat și răsadurile mele, chiar dacă sunt expuse la lumina soarelui, în acele zile soare nu a fost și de aceea vinetele mele s-au alungit. De aceea vinetele se pot adânci până la primele frunzulițe și în acest stadiu de dezvoltare este posibil ca ele să facă rădăcini și pe tulpină, pe acea porțiune pe care o vom îngropa în pământ. Așa că luăm un pahar sau vasul pe care l-am pregătit pentru răsaduri, adăugăm substrat, dar nu trebuie să umplem pentru că acum trebuie să măsurăm exact cam cât trebuie. Este perfect. Acum adăugăm substrat. Apăsăm un pic. Și cu asta am terminat. Și acum imediat am să vă arăt. Uitați-vă, am adâncit răsadul până la primele frunzulițe. Și acum el nu va mai fi alungit, va primi mai multă lumină, pentru că acum și lumina este mai multă și nu mai este această problemă. Și la ardei se procedează exact la fel. Luăm un ardei, luăm vasul nostru, umplem vasul doar parțial, tasăm un pic substratul, apăsăm puțin, luăm răsadul nostru de ardei, îl introducem în pahar, ținem un pic cu degetul, completăm cu substrat, apăsăm puțin și acum este gata. Și ardeiul este transplantat într-un vas mai mare. Și doar ne rămâne să udăm răsadurile noastre. Cum se udă răsadurile? Prima dată udăm în așa fel încât apa trebuie să ajungă până jos, până la fundul paharului. Asta înseamnă că am efectuat prima udare, am efectuat-o în mod corect și apoi urmărim starea substratului. Când substratul se usucă, mai ales dacă avem pahare transparente, acest lucru este vizibil. Ia uitați-vă cum arată substratul. Deja se vede că aici substratul este ud și aici el abia începe să se ude. Dacă mai adăugăm puțină apă, deja se vede că apa încet, încet ajunge până jos. Nu trebuie să udăm cu toată cantitatea apei dintr-o dată. Putem să udăm câte puțin, pentru că la prima udare, substratul se udă mai greu.
adică apa ajunge până jos mai greu. Apoi o să fie acest lucru va fi mai rapid. Așa că am udat și apoi ne rămâne doar să urmărim răsadurile noastre. După ce am transplantat toate răsadurile noastre sau după ce le-am repicat, ne rămâne să le îngrijim în continuare. De ce vor avea nevoie răsadurile noastre? Răsadurile noastre vor avea nevoie în continuare de multă lumină. Răsadurile trebuie să fie ținute ori pe pervaz, ori vă puneți o măsuță lipită de geam acolo unde aveți soare în mod permanent. Sau dacă aveți minisere, deja puteți să vă scoateți răsadurile în timpul zilei, eu așa voi proceda, pentru că în timpul zilei temperatura din seră este deja de la plus 20 de grade în sus, ceea ce este perfect. Încă o întrebare pe care am tot primit-o de la acei grădinari care, ca și mine, folosesc pastile cu turbă. Și întrebarea a fost în felul următor. Ce facem cu acest înveliș de la pastile atunci când transplantăm răsadurile noastre în vase mai mari? Ce facem? Dăm jos acest înveliș sau îl lăsăm? Eu folosesc aceste pastile de mulți ani. Niciodată nu am dat jos învelișul când a fost vorba de ardei, roșii, vinete. Dacă vorbim de alte plante, de exemplu dacă este ceapă, dacă facem răsaduri de ceapă, atunci sigur că învelișul trebuie dat jos în mod obligatoriu, pentru că acolo unde se află, de unde începe să crească rădăcina cepei, acolo se va forma bulbul. Este normal să dăm jos învelișul, dar dacă este vorba de ardei, roșii, vinete, eu nu dau jos învelișul. Încă un lucru, dacă vorbim de aceste plante, este foarte ușor să ne dăm seama dacă trebuie sau nu trebuie să dăm jos învelișul. Iată, dacă vedeți, rădăcinile deja au ieșit afară din pastilă. Dacă aceste rădăcini atât de mici și firave au reușit să treacă prin pastilă, atunci este clar că atunci când rădăcinile vor crește mai mari, ele vor ieși prin acest înveliș fără niciun fel de probleme. Eu dau jos acest înveliș atunci când lichidez grădina la sfârșitul anului, atunci când scot roșiile, ardei și vinetele din pământ, atunci scot și acest înveliș și atunci îl arunc. Acest înveliș nu este biodegradabil, nu se degradează într-un an de zile, în niciun caz este verificat. Așa că dacă și dumneavoastră folosiți aceste pastile, lăsați-le în acest stadiu aici, nu deranjați rădăcinile care și așa sunt micuțe și firave, lăsați-le acolo, iar apoi la sfârșitul anului, când veți scoate plantele dumneavoastră din pământ, atunci aruncați și acest înveliș. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră, sper că și dumneavoastră sunteți bine și vă bucurați de plantele pe care le-ați semănat și pe care le îngrijiți cu mare, mare dragoste. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!